am deschis o nouă companie de Blockcity Online. Blockcity Online. Cu noi tot va fi mai sigur. Deci, intrați chiar acum pe Skype. Mă simțiți 202 sau pe altfel de Skype, deci... Da... Și na, dacă găsiți Skype-ul, mă simțiți 202, atunci intrați pe acel Skype și da. Dacă nu găsiți, scrieți în comentarii că nu găsim și o să rezolvăm neapărat problema, pentru că sunt mulți hackeri și mi-au hackuit Skype-ul, deci dar voi rezolva problema, așa că am fost CS Gamer și v-am salutat! Uite!